Noi vom merge mai departe și revenim la această ediție a Festivalului Lira Litoralului, ediția cu numărul 24, de care se face, să spunem așa, în ghilimele vinovat, nimeni altul decât domnul Ovidiu Roșca. Domnul Ovidiu Roșca, care de ani de zile depune eforturi și vrea să mențină acolo sus ștacheta Festivalului Lira Litoralului, unde a fost adusă după 24 de ani. Domnul director, sunteți cel mai în măsură să ne vorbiți de Lira Litoralului, acum când ușor, ușor ne apropiem de final. Mulțumesc mult, Florin Racoci. Într-adevăr, astăzi avem o zi foarte importantă, o zi cu 3 puncte distincte pe care trebuie să le scoatem în fața publicului, să le prezentăm. Faptul că noi suntem și cu Festivalul Lira Litoralului, având toate genurile, inclusiv cântecul popular, a trebuit să ne ocupăm și de acest punct. Lira Litoralului este un festival cu tradiție, un festival care funcționează din anul 1984. Din anul 1984, cu o pauză în anul 2005 până în 2015, o pauză de 10 ani. După 2015 a fost reluat și iată-ne acum la cea de-a 24-a ediție. Spunem o zi foarte importantă, pentru că ați văzut, avem costumele, avem cântecul popular, avem dansul popular, avem chiar cântecul etno care prezintă și ne aduce tot în fața publicului cu cântecul mult iubit, foarte mulți cei care își doresc așa ceva. Și cântecul și muzica ușoară, și romanța, deci avem tot ce e nevoie, nu ne lipsește nimic. Florin Racoci, dacă ar fi să vorbești de Lira Litoralului după 24 de ani în desfășurare, ne-ar trebui cel puțin două zile non-stop. Începând cu data de 21, noi am deschis acest festival aici, în locațiile Topaz, unde ne aflăm acum. Cazarea este la Hotelul Cristal și Hotelul Opal, care și dânsii sunt partenerii noștri în acest festival. Dar punctele cheie, programele artistice, programele matinalurile și programele de seară le desfășurăm aici la frumoasa terasă, în piscina din fața hotelului Topaz, un hotel care, zicem noi, ne încântă, suntem pe malul mării și ne dă imboldul de a fi prezenți. Toți cei care sunt prezenți la noi la această ediție au venit din întreaga țară. Avem 11 cluburi de turism, avem artiști consacrați, artiști amatori, copii care trebuie să-i pregătim și la o vârstă să putem să-i scoatem pe scenele mari, dar munca noastră este destul de grea. Destul de grea, spunem, pentru că a face o mișcare cu oamenii, a aduce și a-i pune să cânte, să intre în concurs. De exemplu, acum, pe malul mării, undeva în zona terasa Esplanada Golf, la punctul Salvamar, a început concursul nautic. În ce constă concursul nautic? Embarcațiuni cu vâsle. Caiac o persoană, caiac dublu, care este mult așteptat, foarte mult exact pentru această probă. Această probă care, chiar dacă ei nu știu, n-au intrat niciodată în bărcile acelea, dar sunt pregătiți, sunt echipați. Salvamar lângă noi, intervenții, nu se va întâmpla nimic. N-am avut nicio pierdere, la niciuna din ediții nu am avut evenimente. Deci la această ediție până astăzi nu am avut, mai avem ziua de astăzi și mâine, ei vor pleca spre casele lor și
faptul că suntem în direct și am fost în direct la tot ceea ce noi am organizat, sunt foarte mulți din țară și din afară care stau și privesc și ne urmăresc pe internet. Unii n-au putut să vină, alții și-au dorit să vină și alții poate nu aveau posibilitățile necesare să vină să fie prezenți.